Adrian Păunescu, cântec femeiesc. Așa e mama și a fost bunica, așa suntem, femei lângă femei, părem nimic și nu însemnăm nimica, doar niște ele ce-i slujesc pe ei. Ei neglijenți, iar ele foarte calme, ei încurcând ce ele limpezesc, ei numai tălpi și ele numai palme, acesta e destinul femeiesc. Și în fond, ce fac femeile pe lume? Nimic măreț, nimic impurător, schimbându-și după ei și drum și nume, pun lucrurile iar la locul lor, cu atâția pași ce au făcut prin casă și pentru care plată nici nu cer, de-ar fi pornit pe o cale glorioasă, ar fi ajuns și dincolo de cer. Ei fac ce fac și tot ce fac se vede, ba strică mult și ele îndreaptă tot și de aceea nimeni nu le crede când cad, îmbătrânesc și nu mai pot. Așa e mama și a fost bunica și ca ele mâine eu voi fi, ce facem noi femeile? Nimica, decât curat și uneori copii. Suntem veriga firului de ață în fiecare lanț făcut din doi. Ce greu cu noi, femeile, în viață, dar e și imposibil fără noi.